Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem așa: 6 de spade, 4 de spade, justiția, o legătură cu zodia balanță, văd aici, dar ce văd foarte interesant e faptul că te afli într-o perioadă în care pur și simplu vrei să faci niște schimbări în viața ta și e ca și cum încă nu te-ai hotărât sau vrei să faci niște schimbări în viața ta și ți este o oarecare teamă. Mai văd aici și faptul că e posibil să ieși dintr-o perioadă de odihnă, dintr-o perioadă de pauză. Mai văd, bineînțeles, aici, uite, cu 6 de spade și faptul că lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție pentru tine. 6 de spade înseamnă și o perioadă în care vrei să călătorești undeva sau poate aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Însă eu văd clar aici că lucrurile se pun în mișcare. În plan personal avem temperanța, o conexiune cu un săgetător. Este o perioadă în care ai oameni care îți sunt alături, oameni care te sprijină. Văd aici foarte multă pace și liniște pentru sufletul tău, dar mai văd și faptul că ai foarte multă susținere în legătură cu ceva ce tu îți dorești. Pentru unii poate să într-o perioadă de vindecare din punct de vedere personal sau temperanța poate să reprezinte și o împăcare cu cineva, dar nu e de tot, da? Poate e o împăcare fizică, poate este o împăcare la nivel emoțional. Pentru unii pur și simplu e o senzație așa de pace, de echilibru, de liniște. Apoi avem 4 de cupe. 4 de cupe, uite aici poate să fie vorba și despre un moment în care te lași purtat de val, te lași dus de evenimente. Mai poate să fie, nu știu, și o stare de plictiseală, de oboseală, e ca și cum zici, uite, nu știu ce să fac, nu știu încotro să mă duc, nu știu ce anume să aleg. Deci poate și o să fie și o perioadă în care lucrurile încep să se manifeste așa. Da. Hai să vedem despre ce este vorba. Temperanța. Pentru unii simt aici că e ca un fel de frână. Avem regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsători. Aici văd o persoană mai dură, da? E o femeie mai rece, mai dură, mai certăreață, care, știu eu, fie vrea împăcare cu tine, fie tu ești într-o perioadă în care nu mai accepti orice și atunci e normal să fie aceste mici, mari blocaje. Uite, e o femeie nervoasă pe un bărbat, văd. Apoi avem regina de bâte, ei, o conexiune și cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Posibil între două femei, da? Uite, între tine și o prietenă, între două persoane din familie. Aici, pe de altă parte, simt eu că se dă la pace. Fie tu dai la pace cu cineva, fie cineva din jurul tău, două persoane dau la pace. Hai să vedem 4 de cupe ce spune. 8 de monede, 4 de bâte. O legătură cu ideea de petrecere, de bucurie. Unii, nu știu, parcă, nu știu, construiți ceva aici. Sau aveți parte de o realizare în legătură cu niște activități în casă, în familie, sau este vorba despre o realizare care are legătură cu niște persoane foarte apropiate ție. Uite, pot fi niște cumpărături pe care vrei să le faci sau afli că trebuie să faci niște cumpărături. Asul de spade, aici poate, uite, și cu asul de cupe, e ca și cum ar fi noi reguli, e ca și cum ar fi aici noi moduri de a gândi, noi moduri de a acționa. Asul de bâte, din punct de vedere profesional sau financiar, văd aici foarte mult entuziasm în legătură cu un proiect nou. Pe de altă parte, văd că ești foarte energic, foarte plin de viață, poate chiar foarte încântat în legătură cu o colaborare nouă sau foarte încântat în legătură cu o persoană nouă. În unele cazuri văd aici și foarte multă creativitate pe care tu o poți avea în această perioadă. Următorul mesaj e regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Aici e clar, cu regele ăsta de spade, eu m-aș gândi că e vorba și de o perioadă în care intri în contact cu un bărbat care e foarte rațional,
fie omul ăsta lucrează cu actele, fie este o persoană care lucrează cu mintea. E un personaj care te poate susține extraordinar de mult. Pentru unii poate să fie aici vorba și despre o veste care apare și care ține de o instituție publică sau o veste care apare și care ține de o companie, ceva, o firmă. Hai să vedem. Asul de bâte. Nouă de monede, cavalerul de monede. Aici, uite, e o bucurie mare, fie legată de bani, fie legată de o împlinire a ta, poate să fie vorba și despre un proiect care pe tine te încântă, care presupune aici foarte multă creativitate. Hai să vedem. Regele de spade. Și avem așa 10 de monede. 10 de monede. Deci aici poate să fie un răspuns pozitiv, legat fie de o ședință, de o adunare de oameni, poate să fie vorba despre un răspuns pozitiv care ține de o persoană importantă. 6 de spade. Uite, e un răspuns pozitiv legat de un drum. Sau poate știu eu demarezi un proiect. Poate să fie și asta. Turnul avem aici. Poate e vorba de o rupere bruscă, o eliberare bruscă. Dar pentru unii simt aici că e și o decizie sub presiune pe care trebuie să o luați. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, protejează-ți sentimentele, revelație. Aici ți se spune clar să-ți asculți emoțiile, să-ți asculți sentimentele. Și să accepti, știu eu, ce se petrece în jurul tău. E o persoană, nu știu, avem rușine și traumă. E o persoană care, nu știu, se simte rușinată sau se simte ciudat. Uite, avem ambiție. E o persoană ambițioasă. Surpriza, 8 de cupe și 2 de spade. Surpriza are legătură cu faptul că, știu, cineva aici dă la spate, cineva renunță la tăcere. Cineva aici poate chiar dă la spate o situație încurcată. Pentru unii poate să fie vorba și despre o veste ciudată pe care o primiți legată de un cuplu din jurul vostru. Fie este un cuplu din familie, fie este un cuplu din cercul de prieteni, dar este clar aici o renunțare și o lipsă de comunicare. Hai să vedem surpriza. 8-ul de cupe. Avem 8 de spade, împărăteasa. Surpriza are legătură cu o femeie, uite, agitată, nervoasă. E vorba de o femeie care e puțin obsedată de ceva anume sau o femeie care este extrem de gânditoare. Da? Persoana asta e foarte prinsă aici pe anumite lucruri. Unii poate aveți legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Uite, poate să fie o problemă cu un bărbat. Hai să vedem. 2 de spade. Trei de monede, roata destinului. Surpriza aici. Un noroc, știu eu, pe care l-ai legat de muncă sau o decizie pe care e nevoie să o iei privind partea asta de muncă. Și avem așa, asul de bâte. Deci asul ăsta de bâte, bineînțeles, reprezintă și o bucurie pentru tine, un nou început, un nou mod de a acționa.
Are legătură, cred eu, cu partea asta profesională. 9 de cupe. Uite, foarte multă împlinire. Surpriza are legătură cu o bucurie foarte mare, adică o tăcere se rupe. Hai să vedem ce zice și acest oracol. E o persoană temătoare, o persoană creativă și mai avem aici și o persoană, avem așa un bărbat și o femeie. Cineva care e speriat aici, cineva care poate se simte pus la colț. Uite, cineva care se supără. Avem două persoane care stau spate în spate. Eu cred că surpriza aici are legătură, repet, cu un cuplu, cu o colaborare, cu o persoană importantă. Uite, și poate avea legătură și cu un eveniment mare care se petrece. Să vedem ce zice acest tarot. Avem fericire, maniac și mulțumire. Poate este ca un fel de euforie din punct de vedere emoțional pe care cineva o trăiește. Și avem vise. Uite, eu cred că e vorba de cineva care e ca și cum, pe de o parte, îți aduce o fericire, pe de altă parte, persoana aceasta te poate supăra cu ceva. Să vedem ce zice și acest tarot. Surpriza, avem așa, piedici, ceartă, un bărbat în vârstă și o boală. Surpriza are legătură cu un bărbat care are o problemă de sănătate sau cineva care are niște piedici dintr-un anumit punct de vedere. Și avem o pagubă, o pierdere. Avem așa, lacrimi, cadou și intrigi între femei. Surpriza are legătură, uite, cu un scandal între două femei. Sau un bărbat, nu știu, care are o problemă de sănătate. Și avem aici dragoste sinceră, noroc mare și o veste rea. Poate cineva care riscă foarte mult în dragoste. Casă străină, bani puțini și supărare. Deci eu cred că surpriza are legătură cu această ceartă de care auziți, de această problemă, da? Care apare în viața cuiva. Mai vreau un ultim mesaj. Vei reuși ce gândești, o zi plăcută și ești lăudat onorat. Adică tu din toată povestea asta e posibil să ieși foarte bine. Pentru că așa cum am zis, e ca și cum tu e nevoie să rezolvi situația asta. Și uite, o surpriză mare pe care o ai. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, elementul aer, zodiile Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci poate să fie aici vorba despre un mesaj sau despre ceva foarte rapid care se petrece. Avem zodia Berbec, deci poate să fie un act agresiv pe care cineva îl face sau o acțiune din aceasta foarte rapidă. Cineva deodată așa reacționează ciudat. Iar apoi avem elementul apă, o conexiune cu zodii de apă. Rac, Scorpion sau Pești, poate să fie aici o reacție emoțională a cuiva foarte dură. Cineva, uite,
Cineva trece aici printr-o încercare foarte puternică. Și avem planeta Jupiter, zodia Săgetător, zodia Pești și zodia Capricorn. Na, pentru unii eu cred aici că e vorba de o decizie foarte importantă, poate chiar o decizie oficială care se ia. Și poate avea legătură cu iubirea sau cu bani. Și cineva care reacționează dur. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți abonați acestui canal. Dacă nu, apăsați acolo butonul abonează-te sau subscribe, depinde în ce limbă aveți YouTube-ul. Și cei care doriți, vă aștept cu drag și în comunitatea acestui canal, dacă vreți să vedeți mai devreme anumite filmări. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.